Wow! Ok, hai, a venit rândul meu. O stau eu cu căștile în urechi. Că nu știu așa răspuns. Hai să vezi pe vlog. Hai, ia să vedem. Ok. Stai. Da. Când m-ai văzut prima dată, ai crezut că o să fim prieteni atât de buni? Da. Mamă, vă dați seama că... Ok, băi, ai luat vreodată ultima felie de pizza fără să te gândești că n-au mâncat ceilalți? Foarte tare. Foarte tare? Cât de Da. Da? Da. Da? Băi, da, vă dați seama cât de... să iai ultima pe felie de pizza de la oameni. Te-ai băgat vreodată seara la somn fără să faci duș? Nu. Nu? Niciodată. Băi! Nu, nu, deloc, nu. Deloc? Fata asta e educată, măi, oameni buni, măi, are grijă de dânsa. I feel like a monster. Ai! Woo! Rock! Ai vrea să repetăm scena sărutului în realitate? Da. Da? Probabil sunt prea sinceră în acest vlog, dar da. Chiar da. O să regret foarte mult faptul că o spus chestia asta după... Stai. V-am zis că o să regret extraordinar de mult. Ai intrat vreodată în baie și după 5 minute să-ți dai seama că s-a terminat hârtia igienică? Feel like a monster! Woo! Nu. Nu? Păi, omul ăsta e foarte sincer. Eu cred că dacă răspunde așa la toate întrebările, cred că și cu scena sărutului o spus sincer. Și mai probabil. I feel like a monster. Ai mâncat de pe jos când nu te-a văzut nimeni? Nu? Nu. Sincer, chiar nu. Nu Chiar știu. nu? Am ascuns asta până acum, dar nu. Și mănânci de pe jos? Mănânci de pe jos? Da, aș vrea. Aș vrea foarte tare. Cine e o persoană mai bună, Lara sau Iuliana Peregoi? Da? Da? Da. Lara? Sau Chiar Iuliana? am. Lara? Are. Lara? Da. Da. Cred că Lara e persoana mai bună. Ai fost vreodată îndrăgostită de mine? Nu. Nu? Sau probabil da, nu pot să aleg. Cred că nu. Precis? Precis nu. Nu? Nu, niciodată. Niciodată? Câteodată da, câteodată nu. Okay. Îmi place uneori nu. Ai avut vreun moment când te-ai săturat de filmări? Și la ultima întrebare eu o să răspund cu da. Da? Da. Seri precis? Nu sunt sigură, dar da. Am e ultima, stai. Mai ai încă una. Da, ultima, așa. Dacă ți-ai pierde memoria în realitate și m-ai întâlni acum aici pentru prima oară, ți-ai plăcea de mine? Nu. Nu? Nu. Deloc? Deloc. Precis? Sigur nu deloc. Nu. În niciun caz nu. Poate da. Poate da. Nu. Nu? Nu. Nu? Nu. Păcat. Și eu am avut... Gata? Și da. Eu am avut speranțe mari. Dar la așa am răspuns cu nu. Te-am întrebat dacă ți-ai pierde memoria în realitate și m-ai întâlni acum aici pentru prima oară, ți-ar plăcea de mine? Zic că nu. În niciun caz. Deloc. Deloc. Nu. Precis. Și cam așa a fost, dragii mei, cu vlogul de astăzi. Sper foarte mult că v-a plăcut. Eu vă pup pe toți și așteptați multe vloguri în continuare din Casa Lara. Vă iubim! Pa! Bye!